Bună ziua, dragii mei! Astăzi vă voi relata cum va putea fi folosită planeta Venus pentru primele călătorii pe Marte de către astronauții NASA. S-a descoperit că planeta Venus are unele structuri sub suprafața sa identificate ca fiind vulcani activi, inclusiv în momentul de față, deși până acum se credea că ei nu mai au vreo activitate. Unii dintre vulcani sunt activi, în timp ce alții sunt într-o stare latentă, dar e clar faptul că planeta Venus este mult mai activă decât pare la o primă vedere, iar asta nu e ceva care ar trebui totuși să sperie prea multă lume. Planeta Venus are totuși o activitate vulcanică mult mai tânără în comparație cu ceea ce vedem pe alte planete din sistemul solar, ceea ce e surprinzător având în vedere apropierea sa în raport cu Soarele. Planeta Venus este mult mai radiată decât Pământul, iar asta pentru că Soarele se află la o distanță mult mai mică decât în cazul planetei noastre și asta explică într-o anumită măsură activitatea mai intensă a vulcanilor care sunt activi. Planeta Venus va fi explorată mai îndeaproape în următorii ani, mulțumită unei sonde spațiale care a fost trimisă acolo de către cercetătorii japonezi și europeni, așa că rămâne să vedem ce vor descoperi. Planeta Venus este în centrul unui plan incredibil anunțat în cursul zilelor trecute de către un cercetător, iar el ne prezintă o metodă prin care această planetă poate fi folosită pentru viitoare călătorii către Marte. Mai exact, planeta Venus ar urma să fie folosită pentru a catapulta către Marte navele spațiale cu astronauți, așa cum au fost trimise și navele spațiale ale NASA pentru a explora diverse alte planete din sistemul nostru solar în trecut. Planeta Venus a fost folosită de către cei de la NASA pentru a catapulta navele spațiale Voyager și Cassini către Saturn și nu numai, orbita sa fiind de mare ajutor pentru a crește viteza de deplasare ale acelor nave spațiale. Acum un cercetător spune că același lucru ar putea fi folosit inclusiv pentru a reduce timpul de deplasare către Marte, însă asta numai dacă planeta Venus ar fi explorată în prealabil de către cei de la NASA. Planeta Venus nu este luată în calcul doar pentru că a fost folosită în misiuni anterioare, ci pentru că ar elimina perioadele de așteptare între alinierea orbitelor planetelor pentru lansarea misiunilor către Marte. Durata unei călătorii către Marte ar fi de 180 de zile, însă astronauții ar trebui să stea și 550 de zile acolo până când planeta s-ar alinia cu Pământul, deci folosirea orbitei pe care o are planeta Venus ar putea reduce această perioadă de timp. Planeta Venus nu este la prima mențiune de acest gen cu privire la misiunile care ne-ar duce pe Marte, cei de la NASA spunând că ar putea fi folosită orbita sa pentru a trimite mai rapid navele spre a patra planetă de la Soare. E posibil ca o asemenea soluție să fie mai ieftină decât cea care ar implica trimiterea directă a oamenilor către Marte, însă aici NASA va trebui să facă niște calcule și să ne ofere detalii cu privire la costurile finale ale misiunilor. Planeta Venus este una dintre soluțiile pe care le iau în calcul cercetătorii în momentul de față. Însă, desigur, s-ar putea găsi și alte soluții pentru a trimite oamenii în siguranță către planeta roșie.